Bună ziua tuturor! Haideți să vedem cum va fi această săptămână pentru voi. Hai să vedem! Wow! Pentru o parte dintre voi sunt foarte multe vești care vin. Aici mai pot să spun că există o reîntoarcere a unei persoane care a făcut parte din viața voastră, a unei persoane, a unei situații și așa mai departe. E o situație în legătură cu partea sentimentală. Ceva se reîntoarce. Acum, dacă vă face sau nu vă face și vouă o plăcere, asta este cu totul și cu totul o altă discuție. Dar haideți să vedem și vom vedea și despre ce este vorba. Hai să vedem. Bun. În primul rând, aici, așa cum am spus, vorbim de o reîntoarcere. Dar totodată vorbim și despre o completare. Dacă ați avut o întrebare fără răspuns, săptămâna aceasta primiți răspunsul la întrebarea respectivă. Dacă ați avut o incertitudine în ceva, săptămâna asta vor avea loc clarificări. Este inclusiv și o finalitate de ciclu. Ceva se termină în această săptămână. Este vorba despre ceva care vouă nu vă mai făcea bine. Aici poate să fie într-adevăr și o finalitate în sens de despărțirea de cineva, poate să fie vorba și de renunțarea la un job, poate să fie vorba de renunțarea la o casă, poate să fie vorba de absolut renunțarea la absolut orice. Se poate întâmpla efectiv să ziceți gata, săptămâna asta fac curățenie în dulap și renunț la jumătate din ce este în dulap. Da? Deci poate să fie și o astfel de renunțare. Nu neapărat doar de persoane, carieră și așa mai departe. Pentru alte persoane poate să fie vorba despre o plecare. Această plecare poate să fie în străinătate, poate să fie așa cum am spus, într-o altă țară, poate să fie și într-un alt județ, nu neapărat într-o altă țară, dar ideea este că vă gândiți deja la o plecare sau poate că este vorba doar despre o plecare în vacanță. Aici, într-adevăr, această plecare este într-adevăr a voastră, dar această plecare poate să fie și a altor persoane din preajma voastră, nu doar a voastră. Da? Dar vom vedea aceste lucruri pe parcurs. Așa cum am spus, aici vorbim și despre o reîntoarcere a unei persoane. Cineva vine cu intenția de apropiere de voi. Dar să știți că nu e neapărat o apropiere romantică. Poate să fie o apropiere amicală. Ideea este că indiferent sub ce formă vine această persoană înspre voi, vine cu intenții ascunse și trebuie să aveți foarte, foarte mare grijă. Pe la mijlocul săptămânii aș putea spune că dați dovadă de plictiseală sau vă gândiți cum să manifestați ceva bun în viața voastră sau pur și simplu vreți să vă focusați pe altceva. În rest, spre sfârșitul săptămânii, cred că vorbim despre chestiuni de zi cu zi și despre o grijă în legătură cu banii. Așa cum am spus, dacă la începutul săptămânii plecați undeva la un drum, este posibil să cheltuiți mai mult decât este cazul și mai apoi spre sfârșitul săptămânii să vă faceți grijă în legătură cu banii. Dar acum să luăm
fiecare lucru în parte. Și anume, să vedem ce este cu această plecare. Hai să vedem despre ce este vorba cu această plecare. Păi, îmi este foarte clar că vorbim despre o situație, în prima parte, este o situație plăcută, în sensul că e ca și cum vă duceți la mare, la soare și așa mai departe, dar ori că plecați cu întârziere, ori că plecați gândindu-vă că plecați cu persoana dragă, dar acolo se întâmplă anumite lucruri și începeți să vă certați. Dar aș mai putea spune că această plecare este posibil să o fi planificat de foarte mult timp, dar să fi avut tot felul de piedici și ați tot amânat-o. Sau la această plecare veți avea parte de tot felul de întârzieri. Da? Pentru că văd că această plecare este plină de piedici. Da? Sau poate că voi, într-adevăr, vă doriți ca în această săptămână să plecați la un drum sau mai știu eu pe unde, dar vine șeful și spune, pe săptămâna asta lasă că avem foarte mult de muncă, nu avem timp să ne gândim la vacanță și la mai știu eu ce. Da? Sau vreți să vă depuneți demisia, la fel, vine și vă spune, nu-ți depune acum demisia, că nu se poate pentru că, da? Și se inventează tot felul de lucruri încât să aveți o piedică în a vă depune demisia. Da? Deci, indiferent despre ce plecare este vorba, văd că este întâmpinată de tot felul de piedici. În momentul în care voi vă gândiți la această plecare, aveți o stare de bine, dar această stare de bine ca și când erai copil și plecai în tabără. Da? Aceasta sau într-o excursie. Această stare de bine vă dă această plecare, doar că, așa cum am spus, e cumva plină de piedici. Poate să fie, nu știu, dacă mergeți cu mașina, un ambuteiaj pe drum, poate să fie o pană. Deci e ceva care, dacă planificați că plecați la o anumită oră și ajungeți la o anumită oră în locul respectiv, ce să vezi, vei avea parte de întârziere. Hai să vedem ce este și cu această persoană care își dorește să se reîntoarcă. Hai să vedem ce este cu această persoană care își dorește să se reîntoarcă. Păi, această persoană își dorește să se reîntoarcă, în primul rând, pentru că se simte foarte singur sau singură fără voi. Voi cumva i-ați dat energie acestei persoane, iar în momentul în care v-ați despărțit de această persoană nu mai are parte de energia de care avea în momentul în care era cu voi. Și bineînțeles că atunci preferă să se reîntoarcă decât să rămână în această energie de izolare, de singurătate. Într-adevăr, voi ați luat o pauză de la această persoană sau de la această relație sau de la această situație, însă, așa cum am zis, această persoană se simte singur sau singură. Însă trebuie să țineți cont că această persoană nu este disponibilă din punct de vedere emoțional. Această persoană, pot să spun că are inima destul de închisă. Aici poate să fie inițiala D, inițiala R, inițiala C, inițiala O, dar bineînțeles că poate fi și o zodie de apă, dar nu neapărat, sau poate să fie o altă zodie cu ascendent în zodie de apă, pentru că aici văd că avem elemente cam de fiecare zodie. Nu aș putea să spun aici este doar o zodie sau alta. Într-adevăr, predomină zodiile de apă, de aer și pământ, dar asta nu înseamnă că nu pot fi și zodii de foc, da? Cu ascendent într-o astfel de zodie. De asta nu mă axez foarte mult pe zodii. Bun, deci, așa cum am spus, da, voi într-adevăr iubiți foarte mult această persoană, cu toate că deja parcă ați început și voi să vă detașați din punct de vedere emoțional față de această persoană,
dar persoana respectivă nici măcar nu a avut sentimente pentru voi. Pentru că este o persoană destul de rece, este o persoană care gândește lucrurile rațional, este o persoană care nu își dorește să se implice într-o relație din punct de vedere sentimental. Așa că dacă vreți sau nu să mai primiți înapoi această persoană, este fix alegerea voastră. Hai să vedem ce se întâmplă cu această plictiseală de care veți da dovadă în această săptămână. Da, se pare că totuși plecați într-o călătorie, așa cum am spus, plecați la un drum, într-o excursie sau poate chiar mergeți undeva la țară, da, nu neapărat spre sfârșitul săptămânii. Ideea este că, sau spre sfârșitul săptămânii, dacă deja plecați la începutul săptămânii la acel drum despre care vorbeam în acea vacanță, spre sfârșitul săptămânii începeți să vă simțiți mai plictisiți, dar în același timp și mai nostalgici, da? În sensul că vă imaginați tot felul de lucruri. Ce bine era dacă era și persoana X cu mine, ce bine era dacă venea și se purta puțin romantic, ce bine era dacă, nu știu, înnotam amândoi în piscină, ce bine era dacă făceam anumite lucruri împreună în această excursie, vacanță și așa mai departe. Da, ce bine era dacă ne puteam apuca de renovarea casei și așa mai departe. Da? Deci intrați într-o astfel de stare în care vă gândiți ce bine era dacă se făceau lucrurile cu totul și cu totul diferit. Hai să vedem de ce aveți și această problemă cu banii spre sfârșitul săptămânii. Da, aici de ce aveți probleme cu banii? Pentru că tindeți să faceți niște investiții, dar nu tocmai echilibrate. Dacă auziți de un concert, plecați repede la concertul respectiv, chiar dacă aveți ultimii bani în buzunar. Dacă auziți, vă invită cineva undeva, la fel, plecați foarte repede, fără să mai gândiți costurile care sunt implicate și atunci la final de săptămână vă veți da seama că ați depășit puțin mai mult bugetul care era destinat pentru excursia respectivă sau pentru vacanța respectivă. Dar în egală măsură știți că aceste lucruri pe care poate voi le-ați cumpărat nechibzuit v-au făcut să vă simțiți bine, ca și cum ați vindecat o parte din sufletul vostru, dar în egală măsură ați început și reîncepeți să vă faceți din nou iluzii, din nou vise în legătură cu partea de iubire. Atenție aici un pic, că dacă vorbim despre această persoană din trecutul vostru, vorbim doar despre iluzii. Iluzii care nu vor avea nimic concret. Dacă vorbim despre faptul că veți începe să vă gândiți la o persoană nouă pe care este posibil să o întâlniți în această excursie, vacanță și așa mai departe, atunci, da, vorbim despre niște vise pe care, bineînțeles, vi le veți face în legătură cu persoana nouă. Dar ideea este că spre sfârșitul săptămânii este un nou început în ceva, este o nouă oportunitate care vine în viața voastră. Această nouă oportunitate poate să vină printr-un apel telefonic, un mesaj, într-adevăr, poate să fie și din partea acestei persoane cu cerere de scuze, dar ideea este că veți primi o invitație din partea cuiva. Iar dacă vorbim despre o persoană nouă, să știți că sentimentele pot fi sincere și poate avea intenții bune. Chiar dacă vorbim despre o persoană nouă, o persoană pe care poate abia ați întâlnit-o sau abia o veți întâlni în această săptămână, dar se pare că este vorba despre o persoană care știe ce vrea de la viață și este vorba despre o persoană destul de responsabilă. Eu cam atât am avut de spus pentru voi în această situație.
Vă doresc o săptămână minunată și vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip. La revedere!